Bună! În acest video vom vorbi despre economii. Cum poți să faci economii mult mai eficient și mult mai repede? Poți să faci asta doar în momentul în care ai un control al banilor și o evidență a lor mult mai clară. Pentru a avea un control și o evidență mult mai clară a banilor, este foarte important să ne separăm costurile fixe de consum, atât în cap cât și în conturi. În acest mod, vreau să vă prezint modelul celor două conturi. După cum îi spune și numele, avem nevoie de două conturi. Un cont principal, după cum am spus, și un cont de consum. În contul principal vor intra toate veniturile noastre și se vor plăti costurile fixe. În contul de consum ne vom transfera bugetul nostru pentru mâncare, haine, ieșit în oraș, combustibil și așa mai departe. În acest fel vom avea o evidență foarte clară cât cheltuim lunar, care sunt costurile noastre fixe și ce venituri avem. Pentru mai multe detalii, informații sau sfaturi, vă rog frumos să-mi scrieți în comentarii și o să vă răspund cât de repede pot. Mulțumesc, la revedere!